Am fost... Persoana Corunt Pro TV, care e problema? Am fost sesizați de o serie de persoane care, în momentul de față, atunci când merg să-și prelungească pașapoartele românești, nu le sunt prelungite, motivându-se că nu mai dețin cetățenia română. Deși au certificate de naștere românesc și au pașapoarte românești. Pentru că au dobândit cetățenia română fiind minori. Și atunci, la depunerea dosarului, părinții lor nu au scris o cerere și pentru copii. Și acum gândiți-vă că toți cei care erau minori, care au dobândit cetățenia română, când merg să-și prelungească pașaportul, nu mai pot. Și trebuie, practic, să depună din nou un alt dosar. Ceea ce este o situație un pic jenantă. De câte am înțeles, asta se întâmplă numai dacă, dacă ai depus cererea în termen, e ok. Dacă nu ai depus cererea în termen, numai dacă ai depășit. Da, era important, da, să fie depus atunci la depunerea dosarului. Și, respectiv, mizăm pe sprijinul total, așa cum și-a fost menționat, al colegilor senatori și deputați, astfel încât, dacă există probleme și pe procedură, să avem acele interpelări, sesizări și presiuni pe guvern, dacă trebuie modificată legislația, să se intervine direct în lege. Deci asta este situația.